iubiții mei, Iulian și Mihaela, iubiți nași, iubiți participanți la această cununie de argint, care fără îndoială este de aur. Două cuvinte. Undeva într-una din operele sale, marele scriitor și sfânt al bisericii, Dionisie Areopagitul, spune ceva care poate să ne șocheze. Zice în felul următor. Și o să încerc să reproduc ad literam. Termenul cel mai potrivit pentru a exprima iubirea lui Dumnezeu n-ar fi agape, ci erosul. Pentru că Dumnezeu iubește cu nebunie creația și iese din sine către ea. Adică cuvântul ăsta eros ar exprima mult mai bine dragostea lui Dumnezeu, dimensiunea ei estatică, dar e și către celălalt. Deci Dumnezeu este iubire și eros. Și atunci omul, fiind icoana, chipul lui Dumnezeu, are aceleași calități și are aceleași tendințe existențiale. Împlinirea lui se face numai în iubire. Ce vrea omul, în definitiv, ceea ce este cel mai important pentru om? Să iasă din sine către cineva. Cel mai grav lucru, iubiți credincioși, nu este să nu fii iubit, ci să nu iubești. Să iasă către cineva. Erosul. Termenul eros nu are nicio legătură cu ceea ce a spus Freud. Nu se rezumă la trup, ci este tendința. Ieșirea omului spre comuniune către celălalt. Omul se revarsă către celălalt și așteaptă pe celălalt să se revarse în el. Asta este taina erosului, așa cum o explică Marele Părinte Dionisie Areopagitul. Și să știți că în limba greacă nu este invitat deloc acest termen. Când se spune acolo, fericită este viața puznicilor, celor ce se întaripează cu Dumnezeu cu dor, în greacă tofio erotic. Adică, dacă era să traducem mai pe literă, celor care se întaripează cu Dumnezeu cu eros. Pentru că și ei au împlinirea lor erotică. Se unesc cu Dumnezeu. Se revarsă spre Dumnezeu și Dumnezeu îi umple cu harul său. Grav, cel mai grav lucru, m-am spus, nu este să nu fii iubit, ci să iubești. Atunci se împlinește ceea ce a făcut omul. Foarte frumos spune la un moment dat Chiril Alexandriei, atunci când a creat Dumnezeu, când a luat în coasta lui Adam și a făcut-o pe Eva, a creat cu existența. Comuniunea. Omul nu se împlinește decât când se revarsă către celălalt și celălalt către el. Ce e împărăția celor? Ce o să facem acolo? Exercițiul iubirii. Și atunci omul are tendința asta, iubiții mei, să se revarse către celălalt. Să iasă din sine, extazul, să iasă din sine către celălalt. Este, așa înfruntă el extinția, dispariția, prin extensia către celălalt. Se întinde către celălalt ca să fugă de nimic. Să nimicească nimicul, să rodească. Pentru că nu există rod în lumea asta, iubiți credincioși. Omul nu poate crea decât iubire. Și nu face altceva decât să limite pe Creator. Spune Sfântul Maxim Mântuitorul că Dumnezeu este nemișcat, nu se mișcă. Nu înțelegeți ca mișcare, în sensul că nu are ieșire, nu se mișcă. Decât prin iubire. Iubirea este mișcarea lui către lume. Iubiți mei, fără îndoială, generația mea a fost un pic oropsită de modele. Nu am avut prea multe modele.
Asta este o realitate și eu și părinți. Nu am găsit prea multe modele în cei mai mari decât noi. Și nu mă refer la cei bătrâni, la generația următoare. Ori, când avem un astfel de model, de asta a venit. A venit să învăț ceva. A venit să văd modelul întrupat. Nu așa că puteam, știam, vă cunoșteam. Am venit să văd modelul întrupat. Am venit să învăț de la voi această taină a iubirii. Cum a creat Dumnezeu acolo, a zis, nu este bine să fie omul singur, pentru că așa l-am creat eu, l-am creat pentru comuniune. Să-i facem lui ajutor, pe măsură, voi tot cataston. Coexistență, model. Și dacă acolo la 25 de ani așa, iubirea voastră începe să miroasă veșnicie. Și curios, dacă îmi permiteți termenul ăsta, să înveșnicește în timp. Deși timpul este vrăjmașul veșniciei. De atât așa ca într-o răstaniță, așa, se sădește, răstanița fiind timpul, se sădește veșnicia iubirii. Să înveșnicește iubirea. Iubirea cu dimensiunea ei cosmică. Să știți că dacă în momentul în care voi vă iubiți, se bucură întreaga creație. Să nu credeți că dacă voi vă iubiți acolo în familia dumneavoastră, iubirea asta influențează până și un fig de iarbă, până și o stearpă de cer, și spicul de grâu. Nu faceți altceva decât să vindecați cosmosul, universul. Că nu se vindecă decât în iubire. Și iată că la 25 de ani, și o să mai fie încă 25, că dea Dumnezeu și o să dea, începe să miroasă a veșniciei. Iubirea se împlinește. Și unde zice acolo, și vor fi amândoi un trup, acum, cu timpul, uitați-vă la ei, devin amândoi și un duh. De aceea, închei, mă bucur foarte mult că am făcut această călătorie mare, să vin să vă văd, să văd modelul întrupat. Avem nevoie de model. Și arătăm model de generație mai mare decât noi. Mulți ani fericiți, venim și peste 95 de ani, nu mai știu ce rânduială, părintele o să găsească acolo toate cele foarte priceput la liturgică și mergem cu toții în veșnicie. Unde ce o să facem acolo? O să ne iubim. Asta ne e meseria în Împărăția Cerului. Iubiți-ne! N-avem altceva de făcut acolo, decât iubirea. Asta e. Dacă ne vă plictisiți cu iubirea daci, e grav. De aceea, hai să exersăm daci iubirea, cum am exersat și exersează Iulian cu Micaela, ca să nu ne plictisim acolo în Împărăție, să fim antrenați. Amin. Într-un mulți ani.